Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare
Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare Rama Rama Hare Hare Rama Rama Hare Hare Krishna Krishna Hare Hare Krishna Krishna Hare Hare Rama Rama Hare Hare Rama Rama Hare Hare Krishna Krishna Hare Hare Krishna Krishna Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare Hare Rama Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare Rama Rama Hare Hare So this is the mantra that we're chanting mostly. Aceasta este mantra care o cântăm în general. There are many mantras that we chant, Există multe mantra care le cântăm, but this one is the most prominent dar aceasta este cea mai proeminentă. because in the ancient Sanskrit texts, Pentru că în textele antice sanscrite, this particular mantra is called the Maha Mantra.
Această mantra particulară este numită Maha Mantra, which means it's the great mantra. ceea ce înseamnă că este mantra cea mare. So this mantra has been given the title of Maha Mantra rather than just mantra. Ei a fost dat ca urmare acest titlu de Maha Mantra și nu numai mantra. So we're going to have a short discussion now on the ancient text of Bhagavad Gita. O să avem o discuție acum din textul antic numit Bhagavad Gita, which is one of the books that we study every day, este una dintre cărțile pe care o studiem în fiecare zi and we're going to read from the 18th chapter, și vom citi din cel de-al 18-lea capitol. and this chapter is very, very nice. Și acest capitol este foarte, foarte frumos. So this is text number 65, chapter 18. Aceasta este textul 60 capitolul 18, textul 64. So we read the Sanskrit first, Vom citi prima dată sanscrita, then we give the word for word translation, apoi vom citi traducerea cuvânt cu cuvânt and then we recite the verse. și apoi vom recita versul. Manmana bhava mad bhakto, Admana bhava mad bhakto, manmana bhava mad bhakto, Admana bhava mad bhakto, madhyaji namam namaskuru, Mam yaji mam namaskuru, madhyaji mam namaskuru, Madhyaji mam namaskuru, mam evaishyasi satyam te, Mam evaishyasi satyam te, mam evaishyasi satyam te, Mam evaishyasi satyam te, pratijane preyosi me, Pratijane priyosi me, pratijane preyosi me, Pratijane priyosi me, manmana, Admana, thinking of me, gândindu-se la mine, bhava, Bhava, just become, doar devino, madbhakta, Madbhakta, my devotee, devotatul meu, madhyaji, Madhyaji, my worshipper, adoratorul meu, mam, unto me, către mine, namaskuru, Namaskuru, offer your obeisances, oferă respectul tău, mam, unto me, către mine, eva, Eva, certainly, cu siguranță, eshyasi, you will come, vei veni, satyam, Satyam, truly, cu adevărat, te, to you, către tine, pratijane, Pratijane, I promise, îți promit, priya, Priya, dear, drag, asi, Asi, you are, tu ești, me, Me, to me. către mine. Translation by His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Always think of me, become my devotee, worship me and offer your homage unto me. Thus you will come to me without fail. I promise you this because you are my very dear friend. So here Krishna is speaking to his devotee Arjuna. Aici Krishna vorbește devotatului său Arjuna And in this book he's explained that at the end of life we have two destinations. În această carte este explicat că la sfârșitul vieții avem două destinații. We can either return back to the spiritual world, Putem să ne întoarcem în lumea spirituală or we return again to the material world. sau ne întoarcem din nou în lumea materială. This is because life is eternal. Din cauza aceasta este cauzat de faptul că viața este eternă. The bodies are temporary. Corpurile sunt temporare. So when one mistakes the self for the body,
Când o persoană confundă sinele cu corpul, then one concludes that the self is also temporary. poate să tragă concluzia că sinele este de asemenea temporar. But it's proven that we're transmigrating through so many different bodies, even in this very life. Este demonstrat că noi transmigrăm prin multe corpuri chiar în această viață. I had a baby's body one time. Am avut un corp de bebeluș la un moment dat. Then I had a little boy's body. Apoi am avut un corp de băiat. Then a teenage body. Apoi un corp de adolescent. Then a young adult body. Apoi un corp de tânăr adult. Then a middle-aged man Apoi am body. fost o persoană de vârstă medie And now my body is old. și acum corpul meu e bătrân. So the body's been changing, going through different forms. Corpul s-a schimbat, a trecut prin diferite forme. But inside the body is the same me. Dar în corp este același eu. And I look out through the eyes and I see the world and I think about the world and I relate to people. It's still the same me. Și eu mă uit prin ochi și văd această lume, am relații cu oamenii și sunt același eu. But the baby body is gone. Dar corpul de copil a plecat. The boy's body is gone. Corpul băiatului a dispărut. Teenage body gone. Corpul de adolescent nu mai e. So we're changing bodies all the time. Noi schimbăm corpul tot timpul. And now I have to accept this old body. Și eu acum a trebuit să accept acest corp bătrân. I don't have a choice. Nu am de ales. I would like to have my young man body again, Mi-ar place să am corpul de om tânăr, but I don't have a choice because dar nu am de ales. this is the law of nature. Pentru că aceasta este legea naturii. But I understand that I'm the same person inside, same person who feels and thinks and sees everything. Dar eu în interior sunt aceeași persoană care simte totul. And at the time of death, this law of nature continues. Și în momentul morții, această lege a naturii continuă. We again change bodies. Și din nou ne schimbăm corpurile. And we start over again in a baby body, boy body, and like that. Și începem din nou într-un corp de copil, de tânăr și așa mai departe. Birth after birth. Viață după viață. And why does that happen? De ce se întâmplă aceasta? Because we are not pure enough to go back to God. Pentru că nu suntem suficient de puri ca să ne întoarcem acasă la Dumnezeu. Just like we live in an atmosphere of air. Așa cum noi trăim o atmosferă în care e făcută din aer. A fish lives in an atmosphere of water. Un pește trăiește într-un mediu acvatic. So the aquatic cannot live in our environment, Acvaticul nu poate trăi în mediul nostru, and we can't live in the aquatic's environment. iar noi nu putem trăi în mediul în care trăiește animalul acvatic. We can make some temporary adjustment for an hour or so, but then we have to come back to the air atmosphere. Noi putem face o ajustare pentru timp de o oră sau așa, dar după aia trebuie să ne întoarcem în atmosfera noastră. So we cannot live in every environment, only the environment that our body is designed to fit in. Noi nu putem trăi în orice mediu, ci doar în mediul în care corpul nostru este proiectat de a trăi în. In the same way, we do not fit into God's environment. În mod similar, noi nu ne potrivim în mediul divinității. Because the environment of the spiritual world is pure divine love. Pentru că mediul lumii spirituale este iubirea pură. That may be Divină. something difficult to conceive of because it's beyond our experience. Este ceva dificil de a concepe pentru că este dincolo de concepția noastră. So as long as we don't have the consciousness of pure divine love, we don't fit in. Atâta timp cât conștiința noastră nu aparține acestei iubiri divine pure, nu ne potrivim acolo.
just like a fish doesn't fit into our world. Așa cum un pește nu se potrivește în lumea noastră. So the whole process of human life is to develop this divine love. Întregul scop și proces al vieții umane este de a dezvolta această iubire divină. And this divine love is pure and resides in everybody's heart. Iar această iubire divină ea există în inima fiecăruia. But unfortunately, also in our heart is filled with negativity. Dar de asemenea, inima noastră este plină de negativitate. And this negative things blocks the pure love from coming out purely. Și aceste lucruri negative blochează iubirea pură de a ieși în mod pur afară. So sometimes it comes out as anger, Uneori se manifestă sub formă de mânie and we hurt other people. și rănim alte persoane. Sometimes it comes out as lust, Alteori se manifestă sub forma poftei and we exploit other people. și exploatăm alte persoane. Sometimes it comes out as envy. Uneori se manifestă ca și invidia. Sometimes it comes out as illusion. Uneori apare sub forma iluziei. Sometimes it comes out as greed. Uneori sub forma lăcomiei. Everything for me. Totul este pentru mine. I don't care about you. Nu-mi pasă de nimeni altcineva. Therefore, that's why we don't fit into God's realm. Din cauza aceasta nu ne potrivim în regatul lui Dumnezeu. Until we develop that pure consciousness and get rid of the negativity. Până când nu dezvoltăm acea conștiință pură și ne scăpăm de toate lucrurile negative. And that's what we're meant to do in this world. Și aceasta suntem meniți să facem în această lume. So this material world is like a university of the spirit soul. Această lume materială este ca și o universitate a sufletului spiritual. We have to learn how to come into our spiritual divine nature. Trebuie să învățăm cum să ajungem în natura noastră divină, spirituală. Then we can fit into the divine spiritual nature of the spiritual world. Atunci ne vom potrivi în natura divină spirituală a lumii spirituale. Is that logical? Este logic? Is that fair? E fair? E It's also fair. corect? So that's what our society, this yoga practice that we do, is meant to purify our consciousness and our heart. Practica în societatea noastră este menită să ne purifice conștiința și inima. So we should always be thinking of God. Întotdeauna trebuie să ne gândim la Dumnezeu. Why should we always think of God? De ce trebuie întotdeauna să ne gândim la El? Well, if you love Him, then you always think of the person you love. Dacă iubim pe cineva, întotdeauna ne gândim la persoana pe care o iubim. The parents love their children. They're always thinking of their children. Părinții își iubesc copiii, ei întotdeauna se gândesc la ei. And the wife loves the husband. She's always thinking of the husband. Soția își iubește soțul, întotdeauna se gândește la soț. So when we love God, we think of God. Când îl iubim pe Dumnezeu, ne gândim la El. And then we become His devoted servant. Și apoi devenim servitorii Săi devotați. Just like the mother becomes the devoted servant of the child. Așa cum mama devine un servitor devotat al copilului. And she's so happy serving the child because of the love. Și ea este foarte fericită servind copilul datorită iubirii. So similarly, when we love God, when we love Krishna, then we're so happy to serve Him. Și similar, când îl iubim pe Dumnezeu, pe Krishna, suntem foarte fericiți de a-L servi. So Krishna says, always think of me, become my devotee, Krishna spune întotdeauna, gândește de la mine, devine devotatul meu and offer your service unto me. și oferă serviciul tău către mine. And then you will become purified and you will come to me. Și atunci vei deveni purificat și vei veni la mine. And then he says, I promise this Și apoi el spune, eu promit aceasta, because you are all very dear to me. pentru că voi sunteți toți foarte dragi mie. So everyone knows that God loves everyone. Toți știm că Dumnezeu iubește pe toți.
We even say God is love. He's pure love. Chiar uneori și spunem, Dumnezeu este iubire, este iubirea pură. But if he loves us and we don't love him, then there's something wrong. Dar dacă El ne iubește pe noi și noi nu-L iubim pe El, atunci e o problemă. If the wife loves the husband, but the husband doesn't love the wife, you got a problem. Dacă soțul iubește soția, dar soția nu-l iubește pe soț, atunci avem o problemă. So love means union. Iubirea înseamnă uniune. The lover and the beloved unite. Iubitul și iubita se unesc. So I said that the divine love is in everyone's heart. Eu am mai spus că iubirea divină se află în inima fiecăruia And we just have to bring it out și ea trebuie doar să iasă afară and focus it on the source of divine love, which is Krishna or God. și să o focalizăm asupra sursei iubirii divine, care este Krishna sau Dumnezeu. And so we take up the yoga practice not for our own benefit, Ne angajăm ca urmare în această practică yoga nu pentru propriul beneficiu, but for God's benefit. ci pentru beneficiul lui Dumnezeu. Now, what does that mean? Ce înseamnă aceasta? It means that we want to please Him by our love and our service. Înseamnă că noi vrem să-L mulțumim pe El prin iubirea și serviciul nostru. He already loves us. El deja ne iubește pe noi. The problem is we don't give our love to Him. Problema este că noi nu oferim iubirea noastră Lui. The problem is with us. Problema este cu noi. We have things that we're more interested in. Avem lucruri care ne interesează mai mult. I may be more interested in my family Poate că sunt mai interesate de familie or in my business sau de afacerea mea or in my country sau de țara mea or in my bank balance. sau de contul din bancă. People give their full focus of attention to which they feel is the most important thing in their life. Oamenii își acordă atenția lor lucrului care îl consideră cel mai important în viața lor. So we want to make the most important thing in our life our devotional service to the Supreme. Noi vrem să facem cel mai important lucru în viața noastră, serviciul devoțional către Suprem. So he has to become our best friend. El trebuie să devină cel mai bun prieten al nostru. Now, we are already the best friend of Krishna. He loves every one of us. Noi suntem deja cei mai buni prieteni pentru Krishna, El ne iubește pe toți. We are number one in his heart. Noi toți suntem numărul 1 în inima sa. Each and every one of us is number one in the heart of the Lord. Fiecare dintre noi este numărul 1 în inima Domnului. But he's not number one in my heart. Dar El nu este numărul 1 în inima mea. That's the problem. Asta e problema. And if I can make him number one in my life, in my heart, Și dacă eu reușesc să-L fac pe El numărul 1 în inima mea, then I solve most of the problems in life. atunci am rezolvat majoritatea problemelor din viață. Because then there are no more problems in life. Pentru că atunci nu mai există probleme în viață. Because a devotee doesn't have any problems. Un devotat nu are probleme. Nothing is a problem. Nimic nu este o problemă. It's just a challenge. Este doar o provocare. We see everything as a challenge only. Vedem totul ca fiind o provocare. To overcome obstacles. Să depășim obstacole, To make advancement in our devotional service. să facem avans în serviciul devoțional And to reestablish our loving, intimate relationship with Krishna. și să restabilim relația intimă de iubire cu Krishna. So we should arrange our life in such a way Ca urmare, trebuie să ne aranjăm viața într-un asemenea fel that we're always conscious of the Lord 24 hours a day. încât să fim conștienți întotdeauna de Domnul Suprem 24 de ore pe zi. And when we develop that consciousness, Și când dezvoltăm acea conștiință, then we become what's known in the world as saintly. atunci devenim ceea ce în lume este cunoscut ca fiind sfinți. And all the saints
in every tradition, in every religion, people glorify them for hundreds and thousands of years. Și toți sfinții în toate religiile au fost glorificați de către oameni timp de mii de ani. Because that's the most wonderful thing, to love God. Pentru că aceasta este cel mai minunat lucru, de a-L iubi pe Dumnezeu. And then we can return back to the spiritual realm because we now fit in. Și apoi ne putem întoarce în lumea spirituală pentru că acum ne potrivim. We've developed that mentality. We've developed that purity. We've developed that consciousness of pure divine love. Am dezvoltat acea conștiință de iubire pură divină. So we fit in. Și ca urmare ne potrivim. We can now return to the spiritual realm. Acum ne putem întoarce în lumea spirituală. There's no need for us to be here anymore. Nu este nevoie ca noi să mai trăim aici. We've graduated. We passed all the exams. Am trecut de toate examenele. But if I don't attain to that consciousness in this life, Dar dacă noi nu vom atinge acea conștiință în această viață, then we get a second chance, atunci vom primi o nouă șansă. and a third chance, Și o And a treia fourth și a chance. patra. and as many chances as a parent will give to a child. Atât de multe șanse câte i-ar da și un părinte unui copil. Because we're the children of God. Pentru că noi suntem toți copii So let me give you lui an Dumnezeu. example to make this clear. Hai să dăm un exemplu ca să fie mai clar. You know, the parents have a little baby 6 months old, Părinții au un copil mic de 6 luni and that little baby sees everybody's walking, și acel copil mic vede că toți umblă, but he's only going on hands and knees. dar el merge doar pe mâini și pe picioare. But he wants to walk. Dar vrea și el să meargă. So he tries to stand up, but he falls down. Și el încearcă să se ridice, dar cade. And he keeps trying to stand, but he falls. Și el încearcă să se ridice și cade so- din nou și din nou. Mama will hold his hand, Și mama lui îl va ține de mână and he's so happy just to stand. și va fi foarte fericit să stea, But when she takes her hand away, he falls. dar când ea ridică mâna, el cade. So the question is, how long does it take before the mother says, "You're hopeless, you'll never walk"? Și întrebarea este cât timp va trece până când mama va spune tu nu ai nicio șansă, tu nu poți să mergi. Never. Niciodată. She never gives up. Ea niciodată nu renunță. And that's why everybody walks. Și din cauza aceea toată lumea umblă. Same with God. Similar e și cu Dumnezeu. He doesn't give up on us. El nu renunță la noi. Okay, you don't learn to walk, you don't develop divine love in this life, keep trying. Bine, nu ai reușit să dezvolți iubirea divină în această viață, continuă să încerci. He never gives up on us. El nu renunță niciodată la noi. So, at the end of this life, we have to pass the final examination. La sfârșitul acestei vieți trebuie să trecem de examenul final. Have we developed pure divine love throughout our life so that now we can go back to the spiritual world and associate directly with Krishna? Am dezvoltat iubirea divină pură încât la sfârșitul acestei vieți să ne putem întoarce acasă în lumea spirituală pentru a ne asocia direct cu Krishna? Or do we have to come back again and keep trying? Sau trebuie să ne întoarcem și să încercăm din nou? So there's only two destinations at the time of death. Există două destinații în momentul morții. Either you are successful and you go back to God, Sau avem succes și ne întoarcem acasă la Dumnezeu, or you're unsuccessful and you go back to Pampers. sau nu avem succes și ne întoarcem înapoi în Pampers. Is that what you call them here in Romania? Scutece. Scutece. And that's what happened in this life. All of us went back to Pampers. Aceasta s-a întâmplat în această viață. Noi toți ne-am întors în scutece. Every one of us started like that. Toți am început așa. And you want to do it again? Vreți să o faceți din nou? And again? Și din nou. And again, and again, and again? Din nou, din nou, din nou. Finally, we just have to say, enough, I better get serious. Va trebui într-o zi să spunem destul, trebuie să devin serios.
and return back to the origin from where I came. Și ne întoarcem înapoi spre originea de unde am provenit. So the origin from where we came is our home. Originea de unde venim este casa noastră. So our home is actually with Krishna. Casa noastră este de fapt alături de Krishna. So if our home is in the spiritual world, Dacă lumea noastră este, casa noastră este în lumea spirituală, then what are we doing here in this world? atunci ce facem noi aici în această lume? We're just tourists, Suntem turiști, but we're becoming permanent tourists. dar devenim turiști permanenți. We're never going home. Nu ne mai întoarcem acasă. So we have to get a little serious. Trebuie să devenim puțin serioși. But it's not a difficult thing to do to love somebody. Dar nu este ceva foarte dificil de a face, de a iubi pe cineva. So the process of bhakti yoga Procesul Bhakti Yoga is to glorify the Lord este de a-L glorifica pe Domnul Suprem and sing his glories și de a cânta gloriile sale and remember his name. și de a ne aminti de numele Său. And that's not difficult to do Și aceasta nu este dificil de a fi îndeplinit, because we've all done it before. pentru că toți au mai făcut-o. How many people in this room remember their first love? Câte persoane din această lume își aduc aminte de prima iubire? You remember that person really well. Vă aduceți aminte de acea persoană foarte bine. And when we were with our first love, just hearing the name of that person filled us with enthusiasm. Și când am fost cu acea persoană, doar auzind numele ne umplea de entuziasm. And if we heard some people in the college speaking about that person, we would want to hear what are they saying. Și dacă auzeam alte persoane care vorbeau despre acea persoană, vreau să auzim și noi ce spun. And if the phone rings and you pick it up and it's that person, you're so excited. Și dacă sună telefonul și ridici și acea persoană, ești foarte fericit. So we've had that experience, but in this material world. Am avut această experiență, dar în această lume materială. So we can now have that same experience with Krishna. Ca urmare, acum putem avea aceeași experiență cu Krishna. It means just developing. He could become our first love. Și, trebuie să dezvoltăm această relație și El poate deveni prima noastră iubire. Now, how many people remember sending a birthday card to that first love? Cine își aduce aminte când i-ați trimis o felicitare de ziua de apariție a celei prime iubiri? And on the card we wrote, "Happy birthday, I love you forever." Și pe acea felicitare am scris zi de naștere fericită, te voi iubi întotdeauna. Isn't it? You Așa. remember? Îți aduceți aminte? Vă aduceți aminte? Nobody wrote, "Happy birthday, I love you for 5 years." Nimeni n-a scris la mulți ani, te voi iubi 5 ani. No, we always say, "I love you forever." Întotdeauna vom spune, te voi iubi întotdeauna. Because love means forever. Pentru că iubirea înseamnă pentru veșnic. But where is that person today? Dar unde e acea persoană astăzi? What happened to that wish? Ce s-a întâmplat cu acea dorință? I love you forever. What happened? Ce s-a întâmplat? But we can love God forever. Dar putem să ne aducem, să-L iubim pe Dumnezeu veșnic. And it's natural. Și este natural. That's why we say to our friends and family, "I love you forever," because it's normal and natural to love them forever. De aceea spunem prietenilor și familiei că te vom iubi întotdeauna, pentru că este natural să iubim pentru întotdeauna. Even though we won't be together with them forever. Pentru că deși nu vom fi întotdeauna cu ei, Even though they're going to pass away. chiar dacă ei vor pleca din această lume. But we say, "I love you forever," because it's the spiritual soul who's eternal, who's speaking these words of love. "I love you forever." Dar spunem aceste cuvinte pentru că sufletul spiritual vorbește, care este etern. So Krishna loves us forever. Krishna ne iubește pe noi veșnic.
And now we have to reciprocate and love him forever. Și acum noi trebuie să-i răspundem și să-l iubim și noi pe el pentru... And then we can return to the spiritual world. Și apoi ne putem întoarce în lumea spirituală. So in the ancient Sanskrit texts, the description of the spiritual nature and the material nature is given. În textele sanscrite antice, descrierea naturii spirituale este dată. So the spiritual nature in Sanskrit is called sat. It's eternal. În sanscrit această natură este numită sat, eternă. No beginning, no end. It just always is. Este fără de început, fără de sfârșit, există întotdeauna. And the spiritual nature is chit. It's always fully conscious, full of knowledge. Și este denumită chit, este întotdeauna plină de cunoaștere. And the spiritual nature is ananda, always joyful and blissful. Și este ananda, întotdeauna este fericită. Now we compare that to the material nature. Putem să comparăm aceasta cu natura materială. The material nature is asat, temporary. Ea este asat, temporară. It has a beginning, a middle, and an end. Are un început, un mijloc și un sfârșit. When our life comes to an end, what's the word for that? Când viața noastră ajunge la sfârșit, care este cuvântul folosit? Death. You're afraid to say it? Vă e frică să spuneți? Everything comes to an end. Everything dies. Totul moare. Even this building will come to an end. Chiar și această clădire se va încheia într-o zi. The Roman Empire came to an end. Imperiul Roman s-a terminat. Where are they now? Unde sunt ei acum? So the material world, everything is temporary. În lumea materială totul este temporar. Another quality in the material world is achit, ignorance. O altă calitate a lumii materiale este acit, ignoranța. We come across it every day. Avem experiențe în fiecare zi. And another quality of the material world is nirananda, Și o altă calitate a lumii materiale este nirananda, which means it's full of stress and anxiety. care înseamnă că este plină de stres și anxietate. So why do we want to stay here in a temporary world full of ignorance and stress? De ce am dorit să stăm aici în această lume plină de ignoranță și stres? When we can go to the spiritual world that's eternally full of knowledge and bliss. Când am putea merge în lumea spirituală care este eternă, plină de cunoaștere și fericire. It seems that we're making the wrong choice. Se pare că facem alegeri greșite. We're putting our money on the wrong horse. Punem banii noștri pe calul greșit. Or if you're into tennis, you put your money in the wrong player. Sau dacă vă place tenisul, puneți banii pe jucătorul greșit. Yesterday, the Romanian woman beat the American woman. So Ieri, o româncă a bătut o americancă. Sorry? Everybody is betting on something. Întrebarea este de ce pariem atunci și răspunsul este că fiecare pariază într-un fel. To bet is another word for hope. A paria este un alt nume pentru speranță. I'm hoping for this rather than for that. Eu sper în aceasta decât cealaltă. And if I have a strong belief in my hope, Dacă eu am o credință fermă în speranța mea, I'll back up that hope with some money. voi susține acea speranță cu niște bani. Of course, that's not recommended Aceasta nu e recomandat, bineînțeles, because our hopes sometimes prove to be completely false. pentru că speranțele noastre se demonstrează a fi complet false. So the point is that we're making the wrong choice to remain here in the material realm. Noi facem alegeri greșite de a rămâne în această lume materială. So in Bhakti Yoga, we're giving the education how to go back to the spiritual realm. În Bhakti Yoga noi oferim educația despre cum să ajungem înapoi în lumea spirituală. This education, this yoga process, is not taught in any university in the world. Acest proces de yoga nu este descris în nicio universitate din lume. They're not interested in training you up to go back to God.
Nu e nimeni interesat de a vă antrena să vă întoarceți acasă la Dumnezeu. Then what are the universities interested in? În ce sunt interesate atunci universitățile? They're interested in training you up to get a job. Sunt interesate în a vă antrena să obțineți un serviciu, So you can enter into the economic machine ca să puteți intra în mașina economică and work for a company to make the business owners wealthy. și să lucrați într-o companie pentru a îi face bogați pe proprietarii firmelor. The workers don't become wealthy. It's the owners of the business that become wealthy. Muncitorii nu devin bogați, ci cei care sunt proprietari devin bogați. But they don't even tell you that in the university. Dar nu spune nici aceasta la universitate. They don't tell you you'll work like a dog and make, someone else, Bill Gates, rich. Nimeni nu îți va spune că vei munci ca un câine și îl vei face pe Bill Gates bogat. Instead, they say you'll get a wonderful job În schimb îți spune, vei obține un serviciu minunat and you can enjoy life. și te vei bucura de viață. You can have the best house and the best car. Poți să ai cea mai bună mașină și cea mai bună casă. They make these promises. Se fac aceste promisiuni. They don't tell you the truth. Nu se vă spune nimeni adevărul. That the job is after 10-15 years, it's completely boring. Că după 10-15 ani serviciul va fi îngrozitor de plictisitor And now we're completely in debt. și acum suntem complet îndatorați. And I can't even leave the job because I need the money to pay my house payment, to pay my car payment, to pay my education of my children. So I've become a slave to the company. Și nici nu pot părăsi serviciul pentru că am nevoie de bani să plătesc atât de multe lucruri și am devenit practic un sclav al companiei. But the universities don't tell you that. Dar universitățile nu vor spune aceasta. They say, oh, you get a degree, you have a wonderful job. Vei primi o diplomă și vei avea un serviciu minunat. But here we tell the truth. Dar aici noi spunem adevărul. It won't be a wonderful job. Nu va fi un serviciu minunat. After a while, it'll become routine, mechanical, and boring. După un timp va deveni rutină, mecanic și plictisitor. And there will be competition between the other employees trying to get raises and to advance in the company. Și va exista competiție între ceilalți angajați încercând să obțină mărirea salariului și să avanseze în companie. And they may stab you in the back so that they get the promotion and you don't. Și poate cineva te va îmbunge în spinare ca să obțină ei, te va înjughea pe la spate. Mulțumesc. Ca să obțină ei promovarea și nu tu. Or they may say negative things about you so that the boss will think that you're not a good employee. Sau poate vor spune lucruri negative despre tine pentru ca șeful să creadă că nu ești un angajat bun. But they don't tell you that in the universities. Dar acest lucru nu se spune în universități. You get a wonderful job with Microsoft or Apple or Google. O să ai un serviciu bun cu Microsoft, Google sau Apple. Yeah. Everything that you said, it's right. Yes. Except that it seems nice, but if I'm not acting as a warrior, I'm going to get a very bad experience. It's true. You want to Yes. translate? Tot ceea ce ați spus este adevărat și dacă nu activezi ca un luptător, ca un războinic la servici, voi avea o experiență foarte negativă. Because you have to keep performing at a high level, more and more, to keep your job. Pentru că trebuie să activezi la un nivel tot mai superior ca să-ți păstrezi serviciul. So you make more and more money for the company, Și să câștigi tot mai mulți bani pentru firmă. but your salary barely goes up. Dar salariul abia dacă crește. The only thing that goes up are the expenses. Singurul lucru care crește sunt cheltuielile. So we have direct experience of that.
Avem o experiență directă a acestor lucruri. So we don't have to settle for that. Și ca urmare nu trebuie să acceptăm aceasta. We can make a different choice. Putem face o alegere diferită. And so we are inviting everyone to look into becoming part of our Krishna conscious society, Noi invităm pe toți să facă parte din societatea noastră pentru conștiința de Krishna, to get a different perspective on life, să obțină o altă perspectivă asupra vieții and to look to the future. și să privească spre viitor. And the future means when I'm on my deathbed. Și viitorul înseamnă atunci când mă aflu pe patul de moarte. And the question is, what am I doing today to ensure I pass the final exam and on my deathbed and go back to the spiritual world? Întrebarea este ce fac eu astăzi pentru a trece acel examen final de pe patul de moarte și să mă întorc în lumea spirituală. So that's what our books are discussing. Despre aceasta discută cărțile noastre. We have so many books and they're all focused on this one topic of getting out of this material realm. Și avem multe cărți, toate discută despre acest subiect de a cum să ieșim afară din lumea materială And return back home, back to the spiritual world. și să ne întoarcem înapoi acasă în lumea spirituală. So that's the education that we're giving. Aceasta este educația pe care noi o oferim. So that's about as much as I can say in half an hour, Asta e maximul ce îl pot spune în jumătate de oră, but I could speak for weeks on this one topic. dar aș putea vorbi săptămâni de zile despre acest subiect. But we'll stop here and see if there are any questions or Dar comments. ne vom opri aici și dacă există întrebări sau comentarii. Yes, sir. I have a question, please. So you already know the context of my professional life in this. The thing is that my inner feeling is that I'm going to continue to be incarnated. Like that's like, I don't know, some mission that I have. Yes. And my the purpose that I can perceive now from at the inner level is that I must go up in the hierarchy as a technical professional as high as I can be, otherwise I'm going to face high regrets. Yes, sir. My question is, what would be the best way for me to allow Krishna's will to manifest for me? Okay, that's a very good question. You want to Este o întrebare foarte bună. Puteți să o traduceți, ca să nu traduc greșit. Da, sigur. Mulțumesc. Acest deja cunoaște contextul meu profesional și că în interiorul meu simt că vor urma multe încarnări, urma să-mi continui drumul pe această lume prin multe încarnări și tot în interiorul meu percep faptul că trebuie să urc în ierarhia din care fac parte la muncă și să-mi realizez potențialul ca inginer, ca om tehnic. Altfel voi avea regrete mai târziu. Și întrebarea este care este cea mai bună cale pentru a permite voinței lui Krishna a se manifesta prin mine. Mulțumesc. So here is the answer. Urmează răspunsul. Listen carefully. Ascultați cu atenție. You don't have to give up anything. Nu trebuie să renunți la nimic. You just add Krishna to your life. Trebuie să-L adaugi pe Krishna la viața ta. We just add Krishna. Noi trebuie să-L adăugăm pe Krishna. You don't have to sacrifice or give up anything. Nu trebuie să sacrificăm, să renunțăm la nimic. So you can come here on a regular basis and ask questions, and the devotees here will explain to you how you can add Krishna to your life. Puteți veni aici la programe în mod regulat, puteți să puneți întrebări și devotații vă vor explica cum să-L adăugați pe Krishna la viața dumneavoastră. There's different aspects of our life, Există diferite aspecte ale vieții noastre and work is just one aspect. și munca este doar un anumit aspect. So we will teach you for every aspect
of your life, how you can add Krishna to that. Vă putem învăța cum să-L adăugați pe Krishna în fiecare aspect al vieții dumneavoastră. So that while you are doing what you're already doing right now, you're becoming purified. Astfel încât, făcând ceea ce faceți deja, puteți deveni purificați. So that you can continue what you're doing, but you do it in a more purified way. Veți putea continua să faceți ceea ce faceți, dar într-un mod mai purificat, In a more honest way, într-un mod mai onest, in a more capable way, într-un mod mai capabil, in a more blissful way. într-un mod mai fericit. Your life will expand your perspective, but what you're doing with your mind and your hands and legs will remain the same. Mintea noastră expandează, iar ceea ce facem cu mintea și cu degetele și picioarele rămâne același lucru. So we're going to work on the heart and soul level. Vom lucra la nivelul inimii și al sufletului. So what the body is doing won't change, but what the heart and the soul and the consciousness, that'll be elevated and enlightened. Ceea ce face corpul va rămâne similar, dar ceea ce gândește sufletul și inima va deveni plin de lumină. So you have the opportunity now to come here and to get a spiritual education. You already have material education. Now get a spiritual education. Deja aveți o educație materială, acum aveți ocazia să obțineți și o educație spirituală. And we won't charge you. Și nu costă nimic. We give this freely. Distribuim acest lucru în mod gratuit. We'll help people because we care. Vom ajuta persoanele pentru că ne pasă. We don't just talk about divine love. We live divine love. Noi nu vorbim doar despre iubirea divină, ci noi trăim această iubire divină. And we invite you to join our community. Și vă invităm să vă alăturați comunității noastre. We have a wonderful community. It's very much like family. Avem o comunitate minunată, este ca o familie. And everyone's helping each other. Și toată lumea ajută unii pe ceilalți. And no matter what anyone's doing, they will stop what they're doing and take the time to discuss with you and to help you and answer your questions. They'll never say, I don't have any time. Și orice ar face, se vor opri și îți vor răspunde la întrebări. They'll never say, I'm too busy. Nu vor spune niciodată, acum sunt prea ocupat. Because we care. Pentru că ne pasă. Okay? Is that okay? Great, excellent answer. Thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult pentru răspuns. Any other points? Dacă Yes. mai există... I would like to ask, from a practical point of view, what alternative there is for a person who doesn't want to end up having a house, a car, debts, and being slave to a company? So what happens to someone like that? The other practical What's the other practical solution? Well, you're looking at one. Întreb... a talentless person who does not want to. No, but you make your choice when you're a young person. You make your choices. I made my choices. You know, Can we- Prahladananda Swami made his choices. Radhanath made his choices. Can we translate? Yeah. Poți să traduci întrebarea. Întrebarea era ce alternativă practică este pentru o persoană care nu dorește să aibă o casă, mașină, datorii și să ajungă sclavul unei companii. Și Prabhu a răspuns că te uiți, privești o alternativă. Te uiți la el și vezi o alternativă. Sunt alegeri pe care le facem când suntem tineri. Prabhu a făcut o alegere, Prahladananda Maharaj a făcut o alegere, Radhanath Maharaj a făcut o alegere. People make choices. Oamenii fac alegeri. You have a comment? Krishna says that we must do our duty. So whatever your duty is in life, you have to do it no matter what. I mean, it's not about escapism from the world. It's not about I don't want to be here and I don't want to fulfill my obligations, because that's not spiritual. You have to do what you have to do, and you have to do it for Krishna. At the end of the day, your circumstances may not change, but it's how
Mataji Kishori a comentat că noi trebuie fiecare să ne facem datoria, fiecare avem o datorie de făcut și nu încercăm să scăpăm de aceste datorii, ci pur și simplu îndeplinim aceste datorii pentru Krishna. So that's a very good answer. But just what I'm saying, like for Radhanath Swami, for Prabhuji, for different devotees who have a different lifestyle, it's kind of their destiny also. You know, it's not like just any person will suddenly drop out of everything and, you know, it will be fine. Let him It probably translate. will not. Let him translate. Continuarea era că pentru unele persoane ele sunt menite pentru acest lucru, nu poate oricine să sară din tot ceea ce face și lucrurile vor fi în regulă. So to sum up what she has said, Pentru a sumariza ceea ce a spus Mataji Kishori, we all have a duty that we have to do our duty, fiecare dintre noi are datorie și trebuie să-și facă datoria, but you choose where you will do your duty. dar fiecare dintre noi alege unde ne facem datoria. You can choose Microsoft and then you have a duty there, or you can choose ISKCON and then you have a duty there. So the choice is still ours. Putem să alegem Microsoft, avem datoria noastră acolo, alegem ISKCON, avem și acolo o datorie, dar alegerea este a noastră. You have a choice to become a mother, and then your duty is to take care of the child. Ai alegerea de a deveni mamă și atunci datoria este față de copil. And then the duty of the husband is to take care of the family. Și apoi datoria soțului este de a avea grijă de familie. So her point is correct that we all have our duty, but Ideea- we can choose what that duty will be. Ideea este corectă, fiecare are o datorie, dar noi putem alege care este această datorie. If you allow, please, a follow-up. Some people would like to change what they are doing. They would like maybe not to invest so much time in external material working in their job and dedicate themselves more to the spiritual life, but somehow they have a restraint. They don't have the courage to make that step. În românește, cei care sunt unele persoane care ar dori să schimbe ceva și să nu se dedice atât de mult lucrurilor externe, materiale și serviciului și să se dedice mai mult vieții spirituale, dar nu au reținere și nu au curajul să facă pasul acesta. What should they do? Ce ar trebui să facă? The reason they don't make the choice, you said, was they're afraid. Ai menționat că motivul pentru care nu fac alegerea este că sunt speriați cumva. They're afraid to make the shift. Le este frică să facă schimbarea. So fear is something that blocks our advancement in any field, whatever field it happens to be. Frica este ceva ce blochează avansul nostru în orice câmp de activitate. And what does fear mean? It means I don't have trust in Krishna. Ce înseamnă frica? Frica este că nu am încredere în Krishna. So when we're younger, we're willing to take more chances. Când suntem mai tineri, avem tendința de a risca mai mult And we're less fearful. și ne este mai puțin frică. But as you get older, you become a little more fearful and you don't want to take chances. Dar pe măsură ce îmbătrânim, devenim mai speriați un pic și nu vrem să riscăm. Now, as I was growing up, I was attracted to music and I was always playing music. Pe măsură ce creșteam, am fost totdeauna atras de muzică și cântam. And I was playing in different bands, but my mother was always saying I should get an education. Dar am cântat în diferite formații, dar mama mea spunea tot timpul că trebuie să obțin o educație, So that will be good for my future. că ar fi bine pentru viitorul meu, Because she loves me, she cares for my future. pentru că ea mă iubea și îi păsa de viitorul meu. She can't see how a musician can support a family. Ea nu vedea cum un muzician ar putea menține o familie. But some of the richest people in the world are musicians. Dar unul dintre cei mai bogați oameni din lume sunt muzicieni. So we have to give up our fear and follow our heart. Trebuie să renunțăm la frică și să ne urmăm inima. The fear comes from the mind.
Frica provine din minte, because the mind says, what if this, what if that, what if, what if, what if, what if. pentru că mintea va spune ce se întâmplă dacă e așa, ce se întâmplă dacă e altfel. So you can't follow your mind because your mind's always changing. Nu putem să ne urmăm mintea pentru că mintea se schimbă tot timpul. And your mind is always bringing up negative things. Și mintea tot timpul produce lucruri negative. We have to learn to follow our heart, Trebuie să învățăm să ne urmăm inima, because that's where we will become happy, by following our heart. pentru că așa vom deveni fericiți urmându-ne inima. I may choose a job because my mind says I'll make more money, but I'm not going to be happy. Poate aleg un serviciu pentru că mintea va spune că voi câștiga mai mult, dar nu voi fi fericit. But if I follow my heart, even if I don't make so much money, I'll be happy. Dar dacă mă urmez inima, chiar dacă nu câștig așa mult, voi fi fericit. So each person has to make that choice. What is important in life? What do you want from life? Fiecare trebuie să facă această alegere. Ce este important în viață, ce vreau de la viață. And in the university, they give certain answers Și în universitate dau anumite răspunsuri to those questions. acelor întrebări. And here we give different answers to those Și noi dăm questions. răspunsuri diferite acestor întrebări. So we give a choice. Noi dăm o alegere. The university doesn't give a choice. Universitatea nu dă nicio alegere. You know, you get a job or else you're finished. That's what they say. Sau îți găsești un serviciu sau ești pierdut. But we give an alternative. Dar noi dăm o alternativă. Yes. Also, it's about strategy. You know, you have to apply your intelligence. If you want to dedicate yourself fully to spiritual life, you have to fully strategize. What are you going to do to take care of your material needs? And you have to think that long term. Like, if you want to quit your job, what are you going to do instead of doing that? Because it's not so easy. It's all about planning. I mean, I know a lot of devotees in Vrindavan, for instance. They come and they move from the West, leave everything behind. They come and settle there. Somehow or other, they figure out a way to earn money doing that. And then they can be there and just fully dedicate to doing parikrama and going to the temple. But they have like a specific plan how they can accomplish that. You know, is this also about like your intelligence? Kishore. Like, Trebuie să, dacă dorim să facem acest lucru, trebuie să avem o strategie, trebuie să ne folosim inteligența despre cum să îndeplinim acest lucru, cum să ne dedicăm complet și cum să rezolvăm și problemele materiale. like for instance, some devotees in Vrindavan, I know they have properties in the West and they rent them, and from that rent they live there. They don't have to work. They just have an income every month. De exemplu, în Vrindavan există anumiți devotați care au proprietăți în Occident, le închiriază și trăiesc în Vrindavan și... So if you're thinking that you'd like to make a change, Kishore will guide you. Dacă crezi că vrei să faci o schimbare în viață, Kishore te poate îndruma. Yes, this gentleman. Fiindcă a fost acordată activitatea cotidiană, profesională, o întrebare. Dacă scurtele intervale de timp de pauze, invocarea, incantarea numelui sfânt sau a mantrei este o ofensă sau trebuie dedicat mai mult timp, dar în contextul în care nu ai această posibilitate, se consideră o ofensă. So his question is sometimes at the work or something like that we have short periods of free time. So if we chant during this free time, is it an offense or should we dedicate like a big part of time for chanting and like that? Okay, very good E o question. întrebare foarte bună. There's no offense. Nu este nicio ofensă. Everyone starts in the beginning and you go slowly, step by step. Fiecare începe la început și merge încet, pas cu pas. Every saint had a past, Fiecare sfânt a avut un trecut and every sinner has a future. și orice păcătos are un viitor. We just go at our own pace, Trebuie să mergem în ritmul nostru and you try to improve. și trebuie să încercăm să ne îmbunătățim. When I was growing up,
My mother always used to say, "You're not doing your best." Când creșteam, mama mea tot timpul îmi spunea că nu faci ce trebuie. And she was right, Și avea dreptate. because I was a little bit bored in everything I did. Și ea avea dreptate pentru că eram plictisit în tot ceea ce făceam. So I wasn't doing my best. Și nu dădeam maximul. But when I came to spiritual life, then I started doing my best because I wasn't bored. Dar când am ajuns în viața spirituală, am început să fac tot ce am putut mai bine pentru că nu mai eram plictisit. But I also started gradually, step by step. Dar de asemenea am început gradat, pas cu pas. Because my spiritual master, His Divine Grace, Srila Prabhupada, said that if you jump in immediately, you also jump out just as fast. Pentru că maestrul meu spiritual a spus că dacă sar foarte rapid în proces, vei sări înapoi la fel de repede. But if you come slowly, then you'll stay. Dar dacă vii încet, lent, atunci rămâi. That the gains you make are permanent. Că progresul pe care îl faci este permanent. So you keep progressing and try to increase a little and a little more and more. Ca urmare, trebuie să încercăm să progresăm și să facem pași mici. Okay? Deci pași mici și sigur decât salturi riscante. So he says that small and sure step is better than big jumps, Yes. risky jumps. That's what the turtle said to the rabbit. Aceasta i-a spus și cestoasa iepurelui. Slow and steady wins the race. Încet și statornic și voi câștiga cursa. Yes. Vorbim destul cu oamenii despre ideea de a-L servi pe Krishna și de a-L iubi, dar mulți se tem din cauza eșecurilor pe care le-au avut în experiențele în lumea materială. Se tem dacă nu cumva vor avea și cu Krishna aceeași dezamăgire. So we are telling people sometimes about that they should love Krishna, but love and serve Krishna, but because of the disappointments that they had in their material life, they are afraid that the same disappointment they will have with Krishna also. This is true. Aceasta este adevărat. This is a fact. Este un fapt. We don't even trust God. Nu avem încredere în Dumnezeu. And why not? De ce nu? Because we've been cheated, Pentru că am fost înșelați, lied to, mințiți, stabbed in the back înjunghiați în spate, so many times atât de multe ori by friends, de către prieteni, relatives, rude, birth after birth, viață după viață. that now we become so guarded Acum ne păzim așa de mult that we hardly even trust God. încât nu mai avem încredere nici în Dumnezeu. It's a normal reaction when you get cheated and lied to in so many times. Este o reacție normală dacă suntem înșelați și mințiți de atât de multe ori. So people may feel that way, and we have to reciprocate in such a positive, affectionate way to relieve their doubt. Și trebuie să activăm într-un mod ca să îndepărtăm această îndoială. Because doubts prevent us from being successful. Pentru că îndoielile ne previn, nu ne permit să avem succes. Doubts prevent us from moving forward progressively. Îndoielile nu ne permit să progresăm. Doubts are like demons blocking our lives. Îndoielile sunt ca și demonii care blochează viețile noastre. And therefore Arjuna says to Krishna, slay these demons of doubt in my mind. De aceea Arjuna îi spune lui Krishna, te rog, ucide acești demoni ai îndoielii din inima mea. So it's your mind. Este mintea ta. We have to learn to either overcome the doubts or let the doubts overcome us. Există două variante, sau reușim noi să depășim îndoielile sau îndoielile ne copleșesc pe noi. There's only two
possibilities. Există doar două posibilități. Either we control our mind or our mind controls us. Sau noi controlăm mintea sau mintea ne controlează pe noi. So in the process of yoga, we want to take control of our destiny. În procesul yoga noi dorim să preluăm controlul asupra destinului nostru. So we have to control the mind and the senses and our desires Ca urmare trebuie să controlăm mintea, simțurile și dorințele noastre, so that we mold them in such a way that we're making progressive advancement on the path. trebuie să le modelăm în asemenea fel încât să facem progres pe cale. We have to take charge of our own consciousness. Trebuie să luăm controlul asupra propriei noastre conștiințe. We can't expect someone else to do that for us. Nu putem să ne așteptăm să facă altcineva aceasta pentru noi. Prabhupada taught me, he said, I can teach you everything about how to fly a plane. Prabhupada mi-a spus, pot să te învăț tot despre ceea ce înseamnă să conduci un avion, But then you have to fly it. dar tu trebuie să zbori cu el. So he can teach you everything about devotional service, but then you have to do the service. Maestrul ne poate învăța totul despre serviciul devoțional, dar noi trebuie să-l facem acest serviciu. Okay? E în regulă? Was that helpful? E bine? Ajută? Any other points? Yes, sir. If I may, I would like to ask a second question. Yes, you may. Dacă îmi permiteți, vă rog, vă doriți să adresați o întrebare secundă. One of my current and daily challenges or problems Yeah, challenges. is the fact that I'm unable to discipline myself under certain situations to do what needs to be done at work, especially at work, and I start getting bored. Una dintre provocările pe care le am în prezent la muncă este faptul că îmi este dificil să mă disciplinez în a face ceea ce trebuie să fie făcut din punct de vedere profesional și devin plictisit. Now, getting back to the question that I want to ask, what is the way that you recommend? In the end, I need to take care of the challenge. In the end. Right. At the end of the day, I need to do that. You have to overcome the obstacles. Okay. What is the recommended way that I kind of do a step back, connect to Krishna, and then I can go back? Or what do you recommend me to do? Okay, very good question. You can translate? Yes. Întrebarea, și acum revin la întrebare, ce modalitate îmi recomandă pentru a depăși obstacolele ridicate de provocarea respectivă, pentru a putea la final de zi să realizez ceea ce am de făcut și anume sunt conștient de faptul că pot să fac un pas în spate, să mă conectez la Krishna și apoi să mă duc înainte și să termin activitatea pe care o am întreprins. So the answer is like this. We have to have a friend to assist us. We can't think that I can do it all by myself. Răspunsul este că trebuie să avem un prieten care să ne ajute. Nu putem face noi totul singur. We need inspiration, we need encouragement, and we need good advice from friends that want to help us, and that gives us courage and strength to overcome these obstacles. Avem nevoie de ajutor de la prieteni care ne pot ajuta să depășim aceste obstacole. If I try to do it myself, I'll be defeated by my mind with all the what ifs and all the excuses that come from the mind. Dacă încerc să fac eu singur, voi fi frânt de toate scuzele și de toate gândurile care apar în minte.
So again, we can't take shelter of our mind. We're going to have to take shelter of friends to assist us Nu to be putem lua, successful. nu putem lua adăpost în mintea noastră, ci putem să luăm adăpost la prieteni care ne vor ajuta și ne vor. Now everybody chooses their friends. Fiecare persoană își alege prietenii. So you have to make sure you choose the right friends who will inspire you and encourage you, and not the wrong friends that drag you down and say, "Yeah, you can't do it." Trebuie să alegem prietenii corecți care ne vor inspira și nu prietenii care ne vor spune că nu putem să facem. So the secret is choosing good friends. Secretul este de a alege prietenii buni. And that's called good association. Și aceasta este numit o bună asociere. And then there's bad association. Apoi există o proastă asociere. People who are lazy, Oamenii care sunt leneși, who don't have a vision, care nu au o viziune, who are always negative, care sunt totdeauna negativi, who always discourage you from doing better. care ne descurajează întotdeauna de a face mai bine. We don't need those people in our life. Nu avem nevoie de persoane de genul acesta în viața noastră. So we have to choose our friends better. Trebuie să ne alegem prietenii mai bine. I think that's your answer. Cred că aceasta este răspunsul. Vă mulțumesc. All right, thank you very much. Vă mulțumesc foarte mult. So now, Arti? We have Arati, yes. Okay, so now everyone's been sitting for well over an hour, so why don't we stand up and stretch our legs a little bit? Toți acum stăm jos de o anumită perioadă de timp, să ne ridicăm, să ne întindem un pic picioarele. So previously we were singing together, but now we can sing and dance together. Because singing and dancing means you're happy. We want everyone to be happy. So we're going to sing a beautiful song. It's called the Arti song. You may not know the words. I'll translate. Anterior am stat jos și am cântat și acum, ca să ne arătăm iubirea, o să stăm în picioare, o să cântăm și o să și dansăm. Și în continuare o să cântăm un cântec care se numește Gora Arati și imediat o să-l și punem pe ecran. Îl și avem în partea dreaptă până apare pe ecran. You can put the words on the screen? Yes. Okay. Okay, here we go. Kiba jayo jaya gora chande arati ko shobha. Janave tatavane jagamana lobha. Janave tatavane jagamana lobha. Jaga jana mana lova,
Jaga jana mana loba Gurangera rote kushova Jaga jana mana loba Gurangera roti shobha Jaga jana mana loba Jaga jana mana loba Jaga jana mana loba Dake naini tai chan Bamega badhara Nikate adita Srinivasa Chatradara Vase Ache Gorachan Ratna Simhashane Arati Karana Brahma Adi Devagana Arati Karana Brahma Adi Devagana Narare adhikare chamar dilai Sanjaya mukunda vasi dosh adhijay Shankar baje ganta baje kore tala Madhura mridanga baje Paramarasala Madhur, Madhur, Madhur baje Madhur, Madhur, Madhur baje Shankar baje, Ganta baje, Madhur, Madhur, Madhur baje Shankar baje, Ganta baje, Madhur, Madhur, Madhur baje Madhur, Madhur, Madhur baje Madhur, Madhur, Madhur baje Baho kote chanda jene vadana ujala
জলাদেশে বনমালা করে জলমালা শিবা শুকনারদা প্রেমে গাদা গাদা ভাকাতে নদতে গোরারা সম্বাদা Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Chandra Jaya Gaur Bhakta Vrinda Shri Advaita Chandra Jaya Gaur Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Ram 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Ram Ram Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna
Srila Prabhupada ki Jai. ISKCON founder Acharya Srila Prabhupada ki Jai. Ananta Koti Vaishnava Vrinda ki Jai. Ramacharya Thakur Haridas ki Jai. Prem se kaho Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda ki Jai. Sri Radha Krishna Gopa Gopinath Shyama Kunda Radha Kund Giri Govardhana ki Sri Vrindavan Dham ki Sri Mayapur Dham ki Sri Jamuna Mai ki Sri Ganga Mata ki Srimati Bhakti Devi ki Srimati Tulsi Maharani ki Harinam Sankirtan ki Gaur Premanande. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. Jai Sri Sri Guru Gauranga. Hari Hari Bol. Namaste Narasimhaya. Radha Dayini. Hiranya Kashipura Bhakshaha. Shinatanka Nakalaye. Ito Nisringa Parato Nrisinga. Yato Yato Yamitato Nisringa. Bahir Nisringo Hridaya Nisringa. Narasimha Hamadim Sharanam Prapadi. Narasimha Hamadim Sharanam Prapadi. Namaste Narasimhaya. Radha Dayini. Hiranya Kashipura Bhakshaha. Shiratanka Nakalaye. Ito Nrisinga Parato Nrisinga. Yato Yato Yamitato Nrisinga. Bahir Nrisingo Hridaya Nrisinga. Narasimha Hamadim Sharanam Prabhade. Narasimha Hamadim Sharanam Prabhade. Tava Kara Kamala Varainakam Adbhuta Sringam Dalita Hiranyakashipu Dhanabringam Keshavadrita Naraharupa Jaya Jagadisha Harai Jaya Jagadisha Hare Jaya Jagadisha Hare
Jaya Jagadish, Jaya Jagadish, Jaya Jagadish Hare. Keshavadrita Narahare Rupa Jaya Jagadish Hare Jaya Jagadish Hare Jaya Jagadish Hare. Jaya Nrsimhare, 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 Jaya Nrsimhare. Jaya Prahlad Maharaj, Prahlad Maharaj, Prahlad Maharaj, Jaya Prahlad Maharaj. Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada. Nitai Gaur Haribo, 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 Nitai Gaur Haribo. Nitai Gaur Haribo, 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 Haribo. Jai Sri Narasimha Bhagavan ki, Jai Prahlad Maharaj ki, Jai Jagat Guru Srila Prabhupada ki, Jai Harinam Sankirtan ki, Jai Samaveta Bhakti Vrinda ki, Gaur Premanande Hari Hari Bol. Thank you very much. I have a little announcement. Some of you already have the latest CD, but for those of you who just came today, Prabhu just released a brand new album, so we